punctul roșu. Ok. Unde-i menta? Ce-ai făcut cu menta? Văd că mici. Știi cum filmezi așa se vede. Dai să o filmezi film. Lincuță! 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 Ține-i acolo! Lincuță! Lincuța! Ține-i scumpă! Elincuța? Elincuța, ce faci? Tii, să uite la mine! Ce este acum? Are și senzația de călătorie. O zguduie leac. Ce spun? Păi cred că-s... Piață, las și piață. Nu mai zic de miere. Cel mai ieftin. Ce dulce spită mea, galbenă. Ce-i acolo? Parcă se aude zgomot de apă. Să ai vânt așa. Uite că-i place! Îi place! Uite cum se uită de atentă, Elinca, Da! la apă. Uite, e cascada. N-ai voie să mergi. Se dau pe o bară în jos. Cascadă. Când am mai fost, era numai un firicel de apă. Când nu plouase. Aici stau pe acolo. Uite, eu băgat picior în cascadă. Acolo trebuie să fie adânc unicat de cascadă. Este, măi, acolo Mai că te ține duci și pompă. Bucnești acolo. Ce? Ce? În ce, mami? În ce? E bine, nu știu, Îi place, îi place. doar duci acolo la apă, da. Nu-i cază. N-ai cum să Mai mergi. crești până la asta. Tare ai mergi tu acolo. Trebuie să mai crești și până la să mergi. Uite ce face cu picioruțele. Vai de mine. Știi? Da! Ce-i acolo? Te lovești de pietrele astea, nu-s pentru tine. Nu știu cum mult, dar în codru merge. Da. Ia, hai să mergem. Hai, Elincuța. Hai după ea, lasă să merge. Lasă să merge. Uită în departe. Nu de ce, de aici, măi, de aici, de ce apă vie. Nu. Sunt două sticle, nu contează. Ia, Elincuța. Elincuța? Ia. E jos ca să o vezi. Da! Cine e acolo? Așa. La bunica mea?
Soldățelule. Unde e soldățelul pe aici? E fain în coadă, Elenca, să chiuie. Așa, Da. Da. Aha. Da, Elincuța, ce-i? Elencuța. Ce înseamnă? Toate fericită. Sau să mai mergem o la lacul ăsta un pic. Unde A, Aici, la Bali? Da. a. Da, hai, la. Uite ce picioare are și ce fondul.